am fost în închisoare. Unul dintre cei mai duri infractori din celulă era un criminal pe nume Reza. Era de nestăpânit și avea un caracter dur. Îl aștepta sentința cu moartea. M-a întrebat, ce faci aici, Sfântule? Cum a ajuns aici un om atât de bun ca tine? Eu am comis un omor, locul meu este aici, dar tu de ce ești în închisoare? Nu înțeleg. I-am răspuns, sunt aici pentru tine, ca să poți auzi astăzi Evanghelia lui Iisus Hristos, să obții mântuirea și să primești liberarea. În Iran, țară cu teocrația islamică șiită, autoritățile urmăresc acțiunile pastorilor și evangheliștilor. Lepădarea islamului este considerată infracțiune și în unele cazuri este pedepsită cu moartea. De aceea, cei care îi aduc pe alții la Hristos sunt considerați dușmanii regimului și ajung la închisoare sub acuzații false, cum ar fi acțiuni îndreptate împotriva securității naționale. Pastorul Amir, conștient de urmări, aflat deja în mâinile regimului pentru propovăduirea lui Hristos, întemnițat cu un criminal condamnat la moarte, i-a povestit acestuia despre Isus. După ce pastorul i-a vorbit, în inima infractorului au pătruns duhul dragostei și pacea. Copleșit de emoții, condamnatul la moarte l-a îmbrățișat pe pastor și a exclamat: chiar crezi că Dumnezeu prețuiește atât de mult un om așa de rău ca mine, că te-a trimis aici ca mesagerul său? Atunci pastorul i-a spus întâmplarea despre tâlharul care a crezut în Isus în ultimele clipe de viață. Condamnatul la moarte l-a ascultat pe pastor cu lacrimi în ochi și l-a rugat: roagă-te pentru mine, te rog, și ajută-mă să primesc mântuirea, așa cum a primit-o și acel tâlhar răstignit lângă Hristos. Astfel, fostul criminal s-a dăruit lui Isus și în aceeași zi a primit o viață nouă. Comportamentul, vorbirea și chiar înfățișarea ei s-au schimbat. Pastorul i-a povestit cum se bucură îngerii în ceruri pentru un păcătos care se pocăiește. După 2 zile, cel condamnat la moarte a fost transferat în altă închisoare și în următoarea zi a fost executat. Pastorul povestea cum infractorul mântuit a fost recunoscător că Domnul a trimis un preot în închisoare ca să mântuiască un păcătos nevrednic ca el. Înainte de execuție, el și-a cerut iertare pentru comportamentul său de la colegii de celulă și le-a mărturisit despre Isus. Cu câteva zile înainte, fratele său, Masud, a hotărât să-l viziteze la închisoare pentru ultima dată, înainte de a-i fi aplicată pedeapsa cu moartea. A crezut că trebuie să fie alături de fratele său, care aștepta execuția și că îl putea alina. Dar spre marea lui uimire, fratele condamnat la moarte nu avea nevoie de alinare. Am crezut că îmi voi găsi fratele trist și disperat, dar acesta avea multă pace și m-a întâmpinat cu zâmbetul pe buze plin de speranță, își amintește el. Am vrut să-l consolez, însă el mi-a spus: cunoști motivul păcii și a puterii inimii mele? Și a început să-mi povestească despre pastorul Amir, pe care l-a cunoscut în închisoare și care i-a mărturisit despre Iisus Hristos. Acum 2 zile am primit o viață nouă și nu mă mai tem de moarte, a spus el fratelui. Știu că Domnul Iisus Hristos m-a iertat și voi fi cu El, nu-ți face griji pentru mine. Apoi l-a îndemnat pe fratele său să creadă în Iisus și să-și ceară iertare pentru păcatele sale, ca să obțină și el mântuirea. Aș fi vrut să mai vorbească cu mine, își aduce aminte fratele, dar timpul a expirat și a fost dus pentru executarea sentinței cu moartea. A plecat în pace și proslăvindu-l pe Domnul. După executarea fratelui său, Masud a început să citească articole despre creștinism pe internet și să vizioneze în taină televiziunea creștină prin satelit. Urmând exemplul fratelui executat, a crezut și el în Hristos. Înainte eram dependent de droguri, chiar am vândut droguri, povestește el, dar Hristos m-a eliberat de cătușele groaznice ale păcatului. Mărturia salvării fratelui condamnat la moarte l-a făcut să înceapă să propovăduiască și mulți dintre prietenii lui musulmani iranieni au crezut în Hristos. Probabil pastorul Amir va afla doar în veșnicie că Dumnezeu l-a folosit ca să dăruiască viață veșnică nu doar celui condamnat la moarte, ci și fratelui său și prietenilor musulmani. Conform planului desăvârșit al lui Dumnezeu, credincioșia și curajul lui de a mărturisi unui criminal judecat au dăruit libertatea veșnică multora. Când am privit la oamenii lui Dumnezeu, am constatat ceva. Dacă ne uităm la Moise,
Vedem că el mergea împotriva acestei lumi. El mergea împotriva curentului. Se pare că avea de toate, însă nu putea trăi așa. A fost nevoit să omoare un om și să fie fugar. Și Iosua a fost nevoit să meargă împotriva curentului. Când toți s-au întors de la iscoade și spuneau că este imposibil de cucerit țara, el spunea că trebuie, pentru că așa spune cuvântul lui Dumnezeu. Toți spuneau că nu, iar el spunea că trebuie. Crezi că Dumnezeu i-a ales la întâmplare pe Moise, pe Iosua, sau aveau ceva? Să privim la David. A omorât leul și ursul. A ieșit împotriva lui Goliat. Tinerel fiind, în timp ce toți ostașii și-au băgat capul în nisip castruții, noi nu vedem nimic. Acolo Dumnezeu este batjocorit, dar noi nu vedem nimic. A venit David și mergea împotriva acestei lumi. Ai săi îl opreau. De ce te bagi în seamă și tulburi lumea? Însă el a luat piatra și a înfipt-o în capul lui Goliat. A mers împotriva acestei lumi. Încep să înțelegi lucrurile. Să privim la Ilie. Ce a fost deosebit la el? Ilie a spus, toți au fost omorâți. Însă el a mers împotriva celor mulți care se închinau la idol, Baal, Astarteie, și s-a închinat Dumnezeului adevărat. Chiar dacă împăratul, împărăteasa și toți oamenii erau împotrivă, el a ținut calea sa și a mers împotriva curentului. Cum și-a ales Iisus apostolii? Ioan a fost foarte tânăr, dar a fost ales. Când Iisus n-a fost primit, Ioan a zis să coboare foc din cer. Avea tărie și îndrăzneală. Te uiți la Petru? Și întreaga lui viață este îmbibată de aceste lucruri. Mereu mergea împotriva curentului. Te uiți la Pavel. Este unic. Îl întrebi pe Dumnezeu, de ce nu mă iei pe mine? Dar tu ești gata să mergi împotriva acestei lumi, așa cum au mers ei? Am văzut că azi sunt mulți oameni care se mântuiesc. Unii au fost drogați, alții criminali, infractori, oameni din diverse categorii, militari, din categorii diferite. Pe de o parte, sunt ultimii oameni din societate, însă, dintr-o altă poziție, ei arată că ceva nu este în regulă cu această societate. Ei nu sunt de acord să trăiască ca această societate, pentru că această societate este umplută de necurăție, fățărnicie, pentru că principalii infractori nu stau la închisoare. Doar înțelegeți aceste lucruri. Lumea este copleșită de sărăcie, lipsuri, războaie. Credeți că oamenii stau în închisoare pentru aceste lucruri? Țările sunt sărace. Considerați că oamenii trebuie să fie săraci? Pe pământ sunt resurse din belșug, dar pur și simplu cineva se îmbogățește. Dar Dumnezeu alege asemenea oameni. Văd cum lucrează Dumnezeu, cum în ultimele vremuri e acești oameni lepădați de societate, dar care sunt gata să spună aceste lumi despre ignoranța și poziția sa. Analizez întâmplările și văd că sunt oameni capabili să iasă singuri împotriva a 10 sau 20 sau împotriva a 100 de oameni. Am văzut în armată cum un om a ieșit împotriva la 100 și a spus că este gata să lupte cu fiecare pe rând, să îi se aducă cei mai puternici 10 câte unul. Este foarte interesant să afle mai târziu că acest om a devenit pastor, iar altcineva era o autoritate în lumea criminală. Sunt închisori, iar acolo există un rege, cel mai mare rege este conducătorul de acolo, stăpânul. Fiecare închisoare are sectoarele ei, sectorul de producție, unde oamenii lucrează, și sectorul de cazare, unde locuiesc și se odihnesc. Dar există oameni care nu lucrează, au anumite denumiri. Și în viața omului se produce situație interesantă.
Jumătate dintre oamenii din acea închisoare erau adunați și a venit așa zisul stăpân, regele locului. Toți au început să se ascundă, iar el a zis, să vedem dacă există vreun șmecher pe aici. A ieșit în față și a întrebat, cine de aici nu lucrează? Sunt șmecher pe aici? Eu aici sunt șeful. Toți au stat liniștiți. Și criminalii, și poliția, și pasnicii, toți. Dacă este cineva tare pe aici, să facă doi pași în față. Toți și-au plecat capetele. Dintr-o dată, cineva a făcut doi pași în față. A ieșit. Dar se spunea că șeful de la acea închisoare era pe jumătate nebun. Stăpânul. Văd că Iulia înțelege viața. Era un om care putea merge împotriva curentului. Și toți au rămas mască, inclusiv conducerea. Iar acesta, așa a zis stăpân, și-a pierdut graiul la asemenea tupeu. De ce? Pentru că toți au început să șușotească. Gata, va fi ținut la carceră jumătate de an. Dar ce înseamnă acest lucru? De ce vă povestesc aceste întâmplări? Pentru că astăzi sunt foarte mulți oameni care se droghează, care au nevoi din lumea criminală și care se întreabă dacă există iertare pentru ce au făcut. Oare este iertare? Este un roman al lui Valentin Picul care descrie așa zisă frumusețea acestei vieți. Nu fac propagandă la aceste lucruri. Romanul se numește Caturga. Ce reprezenta carcera pentru acel om? De exemplu, omul era închis pentru jumătate de an într-o încăpere gen beci. O cameră mică, în subteran, de pe pereți curge apă, iar omul este închis acolo pentru un timp ca să fie distrus fizic. După acea perioadă, el iese cu tuberculoză sau alte boli grave. Chiar oamenii tineri nu pot rezista în aceste condiții. La foarte mulți oameni le sunt afectați mai ales plămânii. Vedem toate aceste lucruri. Însă deasupra toate este Dumnezeu, care vede totul. De fapt, Dumnezeu privește toate aceste situații și apoi ia acei oameni și vedem cum unul devine slujitor, apoi pastor. Și omul despre care vorbesc a devenit slujitor. Dumnezeu l-a chemat. Apoi analizezi, privești istoria biblică și privești viețile oamenilor și înțelegi de ce Dumnezeu l-a luat pe cel drogat, pe cel militar, pe cel criminal. Lor nu le este rușine de Iisus Hristos. Ei pot declara acest lucru și pot merge împotriva curentului care vine împotriva lui Dumnezeu, lumea aceasta nebună. Aleluia! Slavă lui Iisus Hristos!